O să fac să... Te-ai făcut că mai dau drum. Acum, gata. O să fac să arate așa pe Iulia. Maxim. Nu e așa. Nu pot. Nu, dar chiar ne vede mult. Mama. Și trebuie foarte închis. Nu zo. Să pentru mine. Să mor eu. Nu vine să cred că se machează Iulia. Acolo să fac așa. Dar să... Și că o să devin un make-up artist, dar trebuie să spuneți și voi. Mă vede Alex cu... Oh! Da, trebuia să spui asta. Uite, Mă vede mare sau Alex cu din asta, ce dracu? uite, vezi că îmi pare mai slabă? La față? Vezi? Bă, gata, terminăm. Gata, închid? Mai zicem prostii. Hai. Închid, Andrei?